Hello guys, astăzi o să ne jucăm Brookhaven din nou, a doua parte, dar vreau nu știu, să explorăm dacă sunt români. Hai să vedem, nimeni în chat. Am găsit băiatul ăsta, Max. Semnă la skin. Păi are capul, what the fuck. Are, nu prea îmi place, nota 5, cam așa. Uite o fată aici, drăguță. Hazel. Bă, dar cum suna? Am nota 8. Ia uite o fată aici, drăguță. Nu e drăguță. Fata 2, direct. Uite din spate. Nu, că e drăguță, e drăguță. Așa, bun. Acum, hai să mai căutăm persoane. Bă, haide să mergem la case și să putem fui, ha. Sunt malefică astăzi. Așa sunt mereu parle. Deci avem nevoie. E deschis-o? Nu e să văd. Deci, bun. Avem nevoie de pungă. Unde găsesc pungă. Și eu de ăla. De bombă. Hai deodată, Mel, te rog. Că vreau și eu să fac un episod. Rapid. Nu mai merge. Trebuie să folosim metoda cu patul. Bă, e cea mai grea. Hai, aia e. Iese. Uite, uite. Intrăm aici la cutia asta. Aici. Stai că a venit fata asta cu căi ca să iei să mor eu. Fugi. Stai să văd dacă e ca să iese. Deci fata asta e așa. Hai ca să iei să mor eu. Dacă îmi dă bani, s-a adus videoclipul. Stai să băgăm. Hai să ne băgăm patul. Nu putem! Ar trebui să fac să reușesc videoclip. Să Mamă, nu știu. S-a băgat în casă. Hai să vedem cum facem, guys. Cu canapea, simplu rău. Fac așa în jumătate. Dar mi-am folosit creierul. Și am făcut casa albastră ce m-a speriat rău. Nu rău, dar m-a speriat. Stai lunge. Cum dau lunge? Mai încercăm mitul cu... Yes. E bun. Încercăm mitul cu bomba. Dar eu nu știu la casa asta unde e seiful. Hai să căutăm. Case de-astea. La e foarte simplu. Da. Hai să băgăm turbo. Mamă, dar sunt mari, un pic mai mari, dar aia e. Aici. Te rog să meargă. E deschis. Dar nu pot eu să intru. Stai că trebuie să ne facem mari. Stai că stai intru aici. Nu e? Asta e în uși. Mamă, să nu mă vadă. În duș? E în duș, să mă joc, că mă vede. Stai că mă fac aici, mică. Aici era, nu?
Stai că cred că m-a găsit. Holy shit. Fugi, Ariana! Ieși! Stai că mă bate ăsta. Pot să-l mănânc. Ce mare! Fugi! Bă, și-a închis casa! Mă! Am reușit, oh my god! Bă, hai mai bine să spionăm oameni, că nu prea îmi place să fur. Haideți să începem eu. Hello, guys, astăzi o să spionăm. Da, ignorați, vă rog. Deci, bun, hai să vedem aici. Bag un pic turbo. Undeva? Hai să mă uit pe geam. Da, e. Stai că ne uităm de aici pe geam. Stai că nu înțeleg. Un băiat cu ceva în cap. Abia asta deschisă, n-are, bă. Ușa, te rog. Poate are ușa prin spate. N-are. Mă prinde. Văd. Are deschisă. Văd cum baie. Nu vadă. Nu vadă. Văd. Bă, ăsta s-a băgat la băi. M-a văzut. Mă bag aici în colț. Era să mă vadă. Ce mă? Ce trage? Bă. Bă, mi-e frică. Stai că i-am băgat aici din cășeală. Stai că mă bag în colțul ăsta. Mă vede. Bagă-tu. Oh my god, m-am blocat. Nu. S-a băgat. Mai acasă. S-a băgat. Da. Fugi, Ariana, fugi. Ariana, fugi, că te bate. Fugi. Oh. E acolo. Își pune bani. Ma. Bă, nu știu.
Nu, am tăcut. Mă scuzați că se auzi așa pentru că nu știu ce are. Mamă, poate pot să mă strecor. Oh my god. Ce-i siful, bă, ăla? Puteau să fur. E în cameră! Mă bate asta. Mă bate, bă! Fugi! Bă, vine. Dacă mă urmărește. Stai că mă duc până la plajă ca să mă urc pe munți. Pe acolo. Și mă aterizez pe casa lui. La unde era marea? Stați, vă rog că mi iau trotineta, abita și dau aici turbo. Hai să băgăm și o muzică la ea, stați. 40. Hai să băgăm una. Bun, nu pot să dau muzică așa. O să bag pe asta. Așa, bă. Uite. Uite, ha. Leila. Leila. Pe noapte, bă, dar nu văd că e noapte. Bun. Gata. Cred că putem să vedem. Nu știu dacă vedeți și voi, că eu mi-am dat vizită ca mai țintă. Am blocat. Să-mă... Așa, haide. O să mergem. Cred că era prin acolo, ca să da. Mamă, mi-e frică cu eu să mă descarc pe trenul ăsta. Eu în casă, nu știu, în casă. Oh my god. Așa. Mă bag în curte. Bă, guys, cred că vom termina acest episod pentru că nu putem să intrăm în casă. Cred că am văzut că și-a închis și ușa și nu merge cu punguța. Deci eu am fost Ariana Banana. Ne regăsim și mâine. Pa!